Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt ca de fiecare dată încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 24 până pe 31 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate chiar ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă reamintesc, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Cum de-al minteri, cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez din inimă bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți, sunteți aici alături de mine și prin intermediul abonării, al like-urilor, al comentariilor frumoase, al fiecărui gând bun care vine din partea voastră, nu rămâne decât să vă mulțumesc din suflet tuturor. Și acum, haideți să trecem la lectura de astăzi pentru voi, perioada 24-31 august. Dragii mei, să știți că august a fost și încă mai este o lună deosebită și foarte intensă. De ce? Pentru că am avut acea eclipsă de soare, eclipsă totală de soare din 12 august și acum desigur ne apropiem de eclipsa de lună din 28 august în Pești. Așa că suntem într-o perioadă în care lucrurile se pot schimba foarte brusc, uneori fără să fim foarte pregătiți. Pentru unii dintre voi schimbările poate sunt deja foarte vizibile, pentru alții sunt mai subtile așa și trebuie să le observați cu mai multă atenție. Totuși, această eclipsă de lună marchează încheierea unei eliberări, a conștientizării și a schimbării poate de direcție. Asta nu înseamnă desigur că toată lumea va trece prin aceleași lucruri, pentru că fiecare zodie și evident fiecare persoană resimte această energie în felul său. Așa că puteți avea senzația de schimbări bruște, de lucruri care apar pe nepregătite și în general de situații care să ne oblige până la urmă, pentru că e o analiză astrologică generală colectivă, să ne oblige să ne repoziționăm. O perioadă în care nu trebuie să ne mai mire răsturnări de situație, încheieri, dar desigur și noi începuturi. Acum, în ceea ce vă privește strict pe voi, dragii mei din Taur, această eclipsă de soare care a avut loc în 12 august, fiind în zodia Leu, care e un semn fix la fel ca și voi, face ca acest final de august să aducă schimbări care să vă scoată din zona voastră de confort sau dintr-o zonă de stabilitate pe care voi credeați că vă puteți baza. Ce a început odată cu această eclipsă sau poate chiar puțin înaintea ei, eclipsa, mă refer de eclipsa de soare din 12 august, poate continua acum. Iar voi, dragilor, puteți fi puși în situația de a vă schimba poate casa, ceva legat de familie, planurile, locul sau chiar siguranța voastră. La voi această eclipsă de lună din Pești, de pe 28 august, va activa zona asta în mare parte a prieteniilor, a grupurilor, a proiectelor voastre, a planurilor voastre de viitor. Pot aduce schimbări pe zona asta, oameni care pot pleca din viața voastră, oameni noi care apar în viața voastră. Așa că, în concluzie, din punct de vedere astrologic, acest final de august vă poate scoate destul de puternic dintr-o zonă stabilă și chiar vă poate obliga să vă adaptați la una nouă, indiferent că vorbim de relații, casă, familie sau planuri. Și acum, haideți să vedem care este energia generală pentru această ultimă perioadă de august, pentru dragii mei din Taur. Soare în Scorpion. Interesant, avem numărul 8.
Poate vă spune ceva acest număr sau are o anumită conotație importantă pentru voi. Acest soare în Scorpion, poate că unii dintre voi aveți ascendent și pe Scorpion, aveți o legătură în mod directă cu această zodie, îmi vorbește de o perioadă de transformări foarte profunde. Sunt niște schimbări prin care voi treceți, dar care au rolul să vă ajute să lăsați în urmă ceea ce nu vă mai este de folos și în felul acesta să puteți începe un capitol nou. Aveți o pasiune și ar putea fi o mare forță pentru voi în această perioadă. Este totuși important să nu luați decizii doar sub impulsul momentului. Calmul pentru voi în această perioadă ar trebui să aibă rolul principal, pentru că doar așa voi puteți vedea direcția. Într-adevăr, e o carte care îmi vorbește de o atenție mărită vis-a-vis de relațiile importante din viața voastră, indiferent că sunt ele sentimentale sau sociale. Ce ar mai fi de spus? Că unele legături pot avea un impact destul de puternic asupra evoluției voastre, dar să știți că ele vin ca să vă învețe lecții. Nu știu, cum am mai spus, oameni care pleacă, oameni care vin, oameni noi. Așa că aveți curaj în această ultimă perioadă de august să renunțați la ceea ce vă face rău, indiferent că este vorba despre o relație, un obicei sau un mod de a gândi. Să vă eliberați așa de tot ceea ce vă consumă și în felul acesta să vi se deschidă drumul către o versiune mult mai puternică a voastră. Un alt aspect important, acest soare în Scorpion, încercați să priviți dincolo de aparențe. E o perioadă care vă invită să înțelegeți cumva mult mai profund anumiți oameni, anumite situații și chiar propriile voastre motivații. Pentru că uneori cele mai importante răspunsuri se află sub aceste aparențe. Lucruri interesante, da? V-am spus numărul 8. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 24-31 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Justiția a căzut și la berbec justiția aici. Dar la voi văd că continuă cu arcanele majore. Avem justiție, judecata, 7 de bâte, cavaler de bâte și surpriza perioadei. Haideți să le clarificăm. Să știți că judecata ne vorbește foarte mult de zodia Scorpion și de Pluton. Iar justiția avem zodia Balanță. Aici avem zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Dar haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, justiția pentru dragii mei din Taur, perioada 24-31 august. Clarificăm judecata. Am un mesaj pentru toți privitorii mei care nu s-au abonat și care mă urmăresc totuși. Dragilor, eu zic că ar fi mult mai simplu să vă abonați, este gratuit. Și o să ziceți, da, de unde știți, doamnă? Pentru că, ce să vezi, canalul ăsta mi aparține și văd pe statistică și sunt foarte mulți dintre voi care urmăresc acest conținut, dar nu se abonează. Dacă vă plac, ca să nu-mi pierdeți lecturile și să stați de fiecare dată să mă căutați, puteți să vă abonați, este mult mai simplu.
Bun, haideți să vedem, clarificăm și surpriza perioadei. Te rog. Surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem ce avem aici. Justiția pe partea muncii. Putem vorbi de contracte, înțelegeri, colaborări. De unde provine? De la roata destinului și un 8 de spade. Ceva s-a întâmplat pe partea asta a muncii, care v-a cam dat un pic lucrurile peste cap, să spunem așa, în planul ăsta profesional. Roata destinului în această situație, eu aș vedea-o ca pe o, cum să spun eu, o schimbare care a apărut ori la locul de muncă, s-a făcut vreo restructurare sau poate a apărut un post mai bun sau a apărut un alt domeniu de interes pentru voi, a apărut ceva neașteptat. De asemenea, poate a venit o nouă colaborare, un nou proiect, total diferit față de planul pe care voi vi-l făcuserăți cu ceva timp în urmă. Lucru care pe voi v-a dus la acest 8 de spade. Acest 8 de spade, să știți că în general așa e o energie care vorbește de limitare, de blocaj, de o captivitate la nivel mental. Situații care posibil să vă fi blocat un pic. Dar ori voi chiar ați trecut prin anumite blocaje sau printr-o lipsă de opțiuni foarte clare sau poate ați traversat recent un timp în care nu vedeați nicio soluție la o problemă la nivel de muncă. Cumva v-ați simțit prinși poate într-un proiect sau chiar într-un loc de muncă care nu mai, cum să spun eu, parcă te limita. Apăruseră niște restricții, niște limitări. Acum, mai putem vorbi și de o autolimitare. Pentru că este totuși un 8 de spade care ne vorbește de rațional. Și e posibil ca voi, în mare parte, să nu vedeți foarte clar respectiva situație. Și asta să vă fi adus în situația de, practic, de a nu mai avea nicio perspectivă. Ca și cum ai spune, gata, până aici și nu mai am cum să ies de aici. Este o energie care, și aici e partea frumoasă și paradoxul, pentru că e o energie care îmi spune în felul următor, e posibil în mintea ta acolo să, gata, de aici nu mai ies, aici rămân, că uite, e greu în altă parte sau că nu pot face lucrul respectiv sau dacă poate unii dintre voi ați avut parte și de o restructurare la locul de muncă și te-ai văzut așa, brusc, fără opțiuni. Totuși, acest 8 de spade, dragilor, trebuie să vă spun că de multe ori ne anunță că realitatea s-ar putea să fie cu totul și cu totul alta față de ceea ce v-ați imaginat voi. Temerile pe care le-ați avut voi, pentru că toate aceste lucruri duc la justiția, care, ce să vezi, îmi vorbește de decizii corecte, decizii bazate pe analiză, pe fapte, pe informații, pe reguli, da? Cumva chiar pot anunța rezolvarea unor anumite conflicte, da? Într-un mod cât mai echilibrat. Așa că și ținând cont totuși de 8-ul ăsta de spade, aș spune că e posibil ca voi să fiți prea critici sau prea duri, chiar și cu voi înșivă. Nu judecați prea repede situația fără să înțelegeți toate detaliile. Asta în prima fază. În al doilea rând, aș mai putea să spun cu roata destinului că a apărut clar o schimbare pe care voi nu ați putut să o controlați în totalitate.
da? Că a fost o schimbare de poziție, că a fost o restructurare, cum am mai spus, sau o întorsătură neașteptată, nu ați putut să o controlați și atunci cumva logic apare acest 8 de spade, da? Schimbarea care pe voi v-a prins așa într-un moment de nesiguranță. Acum, tocmai de asta apare acest blocaj, pentru că voi ați simțit că parcă nu mai aveți opțiuni, nu știți încă ce variantă este cea mai bună pentru voi, v-ați autolimitat, ca și cum mental vă spuneați nu pot, nu am de ales, dar dacă fac asta ce se întâmplă? Tocmai de aceea acest arcan major, pentru că este ceva totuși important în această perioadă, decizia finală nu trebuie să o luați din teamă, din frică. Trebuie să vă uitați la fapte, la condiții, la avantaje, la dezavantaje și practic la ceea ce este realmente corect pentru voi. Indiferent că este vorba de un contract, de o schimbare de post, de condiții de muncă, de acte sau chiar de o decizie oficială. Da? Nu sunteți blocați definitiv, mai degrabă aș spune că schimbarea v-a surprins atât de tare încât a creat, cel puțin pentru o perioadă scurtă, senzația că voi chiar nu mai aveți foarte mult spațiu așa să manevrați lucrurile, dar situația ajunge, se pare, într-un punct în care voi chiar trebuie să alegeți conștient, da? Să ieșiți din această situație printr-o decizie foarte bine cântărită și nu o decizie luată impulsiv. Acum, partea banilor, avem judecata. Judecata, cum am mai spus, reprezintă pe Pluton, Scorpionul, și vorbește de o trezire, de o reevaluare și o schimbare la fel de importantă și pe partea banilor. Dar ne mai spune un lucru, încă alte două aspecte, poate să fie legat de ceva din trecut, din trecutul tău financiar, o situație legată de bani din trecut sau ceva legat de o alegere pe care voi ați făcut-o cu ceva timp în urmă, mai ales că se pare că judecata vine de la acești 7 de cupe, în care voi a trebuit să alegeți ceva. 7 de cupe în această situație, pe partea banilor, îmi vorbește de asemenea, trebuie să vă zic, și 7 de cupe are zodia Scorpion. Sunteți e o perioadă destul de intensă pentru voi și cu precădere pe partea asta profesională și materială, financiară. Bun, 7 de cupe îmi vorbește desigur de o anumită iluzie care v-ați făcut-o legată de bani cu ceva timp în urmă, ați avut un vis sau ați avut o perioadă de confuzie, de ce nu? Nu știu dacă ați avut voi în plan să câștigați niște bănuți din mai multe surse. Ar putea să fie și asta. În altă ordine de idei, aș spune că voi ați avut o perioadă în care ați avut mai multe variante sau mai multe tentații sau posibilități financiare. Dar posibil ca nu toate să fi fost realiste sau foarte avantajoase pentru voi. Cum am mai spus, poate să fie o alegere făcută într-un anumit moment în care poate voi nu aveți toate informațiile. Judecata apare în acest moment ca și cum ar zice gata, trebuie să lămuriți această situație financiară, nu mai merge așa, ori că corectați o decizie financiară mai veche, ori că reevaluați o datorie sau o refinanțare bancară poate, ori închideți o anumită obligație față de cineva bănească sau recuperați o situație care cumva a rămas așa în aer din punct de vedere financiar. Acum, asta nu înseamnă că, domne, ia să vezi acum că trebuie să plătesc pentru ce am făcut. Putem vorbi și de o recuperare, să primiți ceea ce vi se cuvine, să reparați, în așa fel încât să încheiați un anumit context financiar și să mergeți mai departe. Deci, ne arată o situație în care voi învățați
poate, dintr-o experiență financiară din trecut, iar acum deciziile voastre, cel puțin la nivelul ăsta bănesc, sunt mult mai mature. Acum, dacă apare și o sumă în plus sau o recuperare sau, nu știu, o oportunitate financiară, aceasta vine tocmai ca urmare a unei situații vechi care se redeschide și se cere rezolvată. Pe partea relației avem un 7 de bâte provenit, ce să vezi, de la justiție, încă o dată zodia balanță avem aici. Foarte interesant, foarte, foarte interesant aici. Dragii mei dragi, eu aș vedea perioada asta pentru cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație. Șaptele ăsta de bâte îmi vorbește de cineva care își apără poziția, care își apără anumite limite, își apără punctele de vedere. Iar faptul că provine din justiția sugerează că voi simțiți că trebuie să puneți lucrurile în balanță. Și, nu știu, poate să spuneți, domne, asta este ceea ce eu consider că este corect sau asta nu mai accept de acum înainte. O perioadă în care, nu știu, poate să aveți așa o discuție serioasă, o negociere sau poate chiar o situație în care fiecare dintre parteneri să-și susțină punctul de vedere. Nu văd neapărat un conflict sau despărțire nici pe departe, ci mai degrabă văd nevoia ca de a se stabili anumite limite în relația voastră, în așa fel încât să se restabilească echilibru. Justiția în acest context al relației, despre asta ne vorbește. Dacă unul dintre voi oferă mai mult decât celălalt sau este tratat incorect sau pur și simplu vedeți că lucrurile nu sunt tocmai echilibrate, atunci șaptele de bâte spune: acum mă ridic, îmi apăr dreptul de a fi tratat cât mai corect. Ideea care este, e ca și cum mai spune: dom'le, nu vreau să mă cer cu tine, dar nici nu parcă nu mai sunt dispusă să trec peste anumite lucruri. Acum, ideea asta, vedem bine că a apărut de 2 ori justiția, mi-atrage atenția asupra unei teme de fond a întregii lecturi, pentru că ne vorbește de corectitudine, de echilibru, de decizii, dar și de punerea unor limite sănătoase, atât pe parte profesională cât și pe parte de relații. Acum, haideți să vedem pentru cei singuri. Și avem un cavaler de bâte, zodii de foc, berbec leu săgetător. Nu e întâmplător de unde provine, tot de la un cavaler de bâte și de la un as de spade. Dragilor, ceea ce pentru voi e posibil să fi părut, nu știu dacă ați cunoscut o energie în zodii de foc, nu e obligatoriu, eu îmi fac datoria să vă spun pentru că e chiar accentuat, dar ceea ce voi ați crezut că este trecător, e posibil să vă dați seama că nu prea este atât de trecător. Lasă că am cunoscut pe cineva, dar cum vine așa și pleacă. E o pasiune de moment, o chimie între noi, dar poate nimic mai mult. De ce spun acest lucru? Pentru că avem acest as de spade care vorbește de o perspectivă cu totul și cu totul nouă asupra iubirii în general. O decizie clară legată de cineva. E ca și cum ți-ai dat seama ce tip de caracter este această energie. Poate că îți dai seama de ce înainte n-a mers și acum poate să funcționeze sau de ce relațiile voastre nu au funcționat. Adică începe să vedeți lucrurile mult mai clar vis-a-vis de această energie sau în general vis-a-vis de viața voastră amoroasă. Pentru că ambele duc la acest cavaler de bâte care trebuie să vă spun că privește către viitor. Indiferent, uite și aici avem tot un cavaler de bâte, da? Privesc către viitor. Dragilor, voi eu spune că percepeți o anumită energie, o anumită persoană ca pe cineva atrăgător, dinamic, pasional, dar poate
instabil, da? Sau ceva așa de moment. De ce? Pentru că, în general, cavalerul de băte, să știți că în sine reprezintă acea energie care nu-ți garantează o anumită stabilitate. De ce? Pentru că vine repede, se aprinde, provoacă, atrage și așa cum de repede a venit, așa repede pleacă. Dar, tocmai acest as de spade, așa cum am mai spus, îmi spune că voi începeți să vedeți mult mai clar, mult mai limpede de fapt cine este acest personaj, și ce reprezintă această conexiune cu acest personaj. Pentru că puteți descoperi, poate, sau ați descoperit deja că lucrurile nu sunt chiar atât de simple, poate, pe cât păreau la început. Și aici aș face, să zic așa, aș înclina de asemenea și pe o mică diferență. Poate că unii dintre voi realizați că această persoană nu este pasageră sau poate nu. Dar ce puteți vedea cu siguranță, adevărul despre această persoană. Și în același timp va trebui poate să și decideți ce faceți cu această atracție. Totuși, repetarea asta a cavalerului mie îmi face cu ochiul. Și de ce? Pentru că parcă spune că energia acestui personaj nu dispare după primul contact. Revine, insistă, continuă să aibă un rol în povestea voastră emoțională. Mai ales că voi sunteți un semn foarte orientați către stabilitate, să apară atât de puternic bâte plus bâte și între ele asul ăsta de spade e genul ăla de energie care vă cam scoate din zona voastră obișnuită. Așa că, în concluzie, pentru cei singurei, aș spune că e o perioadă care se aprinde ceva foarte puternic, dar ceea ce voi credeați că este doar o aventură sau o atracție de moment, poate să ajungă în situația în care să vă puneți niște întrebări foarte serioase. Da? Pentru că asul de spade vă obligă să vedeți clar ce este această conexiune de fapt, ce vrea de la voi sau ce așteptări aveți voi de la această conexiune. Și acum, surpriza săptămânii, să știți că o aduce turnul. De unde provine el? De la carul zodiac și de la tot la un 7 de bâte. Foarte interesant aici. Este ceva care, într-adevăr, o să vă cam zguduie un pic, dar nu foarte tare, zic eu. Dragii mei, în această perioadă, eu aș spune că voi, oarecum aici vedem o mișcare, voi încercați să țineți o anumită direcție, încercați să vă apărați poziția cu 7 de bâte, apare mișcare aici, nu știu, poate să fie vorba și chiar și de o călătorie sau legat poate de un mijloc de transport, dar asta așa pentru cine rezonează, dar per general e clar că voi încercați să mențineți o anumită direcție vis-a-vis de o anumită situație, încercați să vă apărați acel rol, această poziție, dar ceva intervine brusc și vă schimbă total configurația. Carul în această situație ne arată direcția, controlul, da? Cumva e ca și cum ai zice, știu unde merg. 7 vine și spune, domne, îmi apăr poziția, îmi apăr ce am și nu mă dau înapoi. Dar tu nu, spune foarte clar, da. Dar apare ceva ce nu mai poate fi controlat în același fel. Nu-l văd. Eu oricum, cei care mă urmăresc știți acest lucru. Eu turnul nu-l văd neapărat ca pe ceva rău, dar îl văd de multe ori ca pe ceva necesar. E într-adevăr o schimbare bruscă ce sparge o situație care devenise poate prea rigidă. Așa că este
chiar dacă voi veți încerca, tocmai pentru că vedem foarte bine, și energia voastră generală e una de transformare. Pluton, să știți, și la turnul este reprezentat de Marte, guvernatorul atât al Berbecului cât și al Scorpionului, și care într-adevăr în momentul în care vine pune lucrurile în mișcare, dar într-o mișcare, să spunem, neașteptată pentru voi, adică ceva se schimbă, chiar dacă voi sunteți hotărâți și vreți să susțineți un punct, o situație, un punct de vedere, indiferent pe ce domeniul al vieții, totuși turnul vine și spune nu cred că e bine pe acolo. E acea explicație metaforică pe care o fac eu de multe ori când insistăm și noi vrem să facem numai așa și poate nu ne iese. Și tot încercăm, e modalitatea, să spunem, a Universului, a divinității, care spune, știi ce, trebuie să schimbi strategia, trebuie să schimbi ceva, nu mai merge așa. Pentru că posibil să-ți faci ție însuți rău. Da? Așa că apare ceva care vă obligă să schimbați ori strategia, ori modul de a gândi, ori schimbarea de direcție, o schimbare neașteptată de plan. Hai să vedem acum și ce mesaj am pentru voi, dragilor, din Taur în perioada 24-31 august. Care este mesajul pentru dragii mei din Taur? Mesajul Yin și Yang. Ia să vedem ce avem aici. Și avem Venus, guvernatoarea, planeta guvernantă a voastră, care vorbește de a oferi. Avem așa, romantic, frumusețea iubirii, creativitate, artă, armonie, atracție și ofertă. Foarte interesant aici, apropo de Venus. De ce? Să știți că Venus, în general, se asociază atât cu frumusețea, cu iubirea, indică în general așa forma în care o persoană se relaționează, mai ales pe plan afectiv, dar și estetic, ne vorbește de senzualitate, de stabilitate, de iubire, de frumos, sau de ceea ce voi vă doriți pentru a vă simți bine cu voi. De nevoia de iubire, de recompense, de reușite, da? De dorințe care, mare atenție aici, se activează. Așa că, dragilor, nu uitați, ce va aduce cu adevărat valoare și bucurie în viața voastră, o perioadă în care, așa cum am spus, iubirea, armonia, frumusețea, creativitatea și chiar abundența pot începe să își facă loc din nou în viața voastră. Nu vă mulțumiți cu ceea ce simțiți voi că vă tulbură cumva echilibru. Nu vă temeți să alegeți ceea ce vă oferă și vă aduce liniște. Chiar poate, nu știu, o ofertă sau o oportunitate frumoasă să apară atunci când începeți să alegeți ceea ce vă reprezintă pe voi cu adevărat. Așa că eu nu doar ar trebui să puneți accentul pe un lucru specific vouă, valoarea. Nu doar pe ceea ce vă place, ci și pe ceea ce merită să păstrați în viața voastră. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura, e adevărat un pic mai lungă, o ascultați la o cafea sau cu prietenii. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom revedea la următoarea lectură pentru luna septembrie, de data aceasta, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, liniștea, iubirea să vă însoțească la fiecare pas.